Bine vă regăsim la un nou episod al serialului audio podcast Povești din vecinătate. Invitatul vecinătății femeilor din Saschiz astăzi este Rudolf Joachim Poletna, un sas saschizean în vârstă de 38 de ani. Rudi, cum îl știm toți, a studiat la Liceul Bruckenthal din Sibiu, apoi la UBB Cluj, este inginer de profesie, iar după aproape 10 ani de experimentare prin țară și peste hotare, a revenit și a rămas în satul natal, pentru că, așa cum spune el, aici ai o grămadă de lucruri de construit. Acum face naveta zilnic la o fabrică din Sighișoara, este epitrop al Bisericii Evanghelice Luterane din Saschiz, ghid turistic la biserică în timpul liber, iar împreună cu Oana, soția lui și cei 3 băieței, Rudi Junior, Vili și Matias, se îngrijesc de pensiunea familiei și încurajează generațiile mai tinere de sași să continue tradițiile. Salut, Rudi! Salut, Flore! Nu te-am văzut de mult, deși locuiești aici în vecini. În centru. Voiam să fac așa o introducere în tema podcastului nostru, episodul de astăzi, care este tot despre vecinătate. La Vecinătatea Femeilor am început un serial audio, podcast, în care vorbim despre vecinătate, vecinătăți, despre tradiții din vecinătate. Iar tu ești unul dintre sașii care au ales să rămână în România și să ducă mai departe tradițiile. Da, putem spune și așa. Totdeauna e o diferență la noi între sașii cei vechi cu toate tradițiile arhicunoscute și cei noi un pic. Eu cred că sunt un pic dintre cei noi care n-au mai prins chiar toate vremurile bune ale sașilor. În ziua de astăzi se mai poate vorbi despre vecinătate la Saschiz? Mai există o vecinătate așa cum era pe vremuri sau ce s-a schimbat în tradiția vecinătății? Destul de greu, se schimbă vremurile și rămâne amintirea unei vecinătăți funcționale care îți acoperea anumite nevoi înainte, inclusiv nevoi sociale și de divertisment, să zic așa, unde te întâlneai și aveai parte de un pic de distracție, muzică și voie bună. Cum funcționau vecinătățile mai de mult? Din ce ți s-a povestit ție și din ce ți amintești, poate, dacă ai mai prins un pic din vremurile în care vecinătățile funcționau după regulile bine stabilite, ce s-a schimbat astăzi? Cum funcționau vecinătățile? Care era rolul lor? Din câte mă amintesc, înainte era fiecare uliță, era organizată, adică fiecare uliță avea vecinătatea ei și era un fel de democrație rotativă, în sensul că cineva trebuia să conducă toată vecinătatea și trebuia să vadă, să administreze totul și din această cauză aveai un fel de democrație rotativă, în sensul că aveai voterul care, în funcție de data la care intrai în vecinătate, așteptai să-ți vină rândul. Deci dacă intrai, 3 oameni intrau la un moment dat în vecinătate, la un moment dat le venea și lor rândul să fie voter în vecinătate. Până atunci te acomodai, era un fel de learning by doing, făceai parte din vecinătate și mimai, exact așa cum fac copiii mici când învață ceva, mimai ce făceau ceilalți. Bine, erai și educat în spiritul ăsta, pentru că de mic copil vedeai ce îți făceau părinții, știai la ce să te aștepți. Dar era o chestie în asta de puneai binele comun în fața propriului bine, ceea ce a funcționat atunci înainte și individul trebuia să facă parte dintr-o comunitate, din ceva, pentru că altfel nu prea putea supraviețui. Era greu. Vecinătățile cred că au supraviețuit destul de bine și în timpul comunismului, pentru că și atunci era nevoie mare unii de alții. Și Da, chiar funcționau atunci. Da, deci unele nevoi sociale erau acoperite de către vecinătate. Era și o treabă destul de serioasă, practic. Cum funcționau vecinătățile, de fapt, capul mare al vecinătății, să spun așa, era biserica. Deci vecinătățile erau subordonate bisericii ca și structură. Da, ierarhie. Vecinătățile aveau și grijă de toate nevoile comunității, deci toată munca voluntară care o făceai pentru preot înainte sau pentru comunitate era împărțită între vecinătăți și practic
toate vecinătățile serveau bisericii și preotului până la urmă, după care serveau vecinilor, cam asta era ordinea. Și, ca să dăm un exemplu, gardul cimitirului. Deci gardul cimitirului era împărțit între vecinătăți. De aici până aici aveai tu și de acolo avea cealaltă vecinătate. Și fiecare repara bucata lui de gard. Da. Și atunci, practic, îți făceai un fel de micromanagement, ca să nu aibă... Îmi place că folosești mulți termeni actuale. Ceea ce e bine, probabil, pentru audiența noastră. Da, trebuia să te autogospodărești, ceea ce sună destul de bine până trebuie să o faci. Încearcă să te autogospodărești și atunci încearcă să faci ceva cu, nu știu, 20, 30, 40, 50 de familii, care fiecare sunt niște indivizi cu caracter diferit. Un caracter diferit și unul mai dificil, unul mai puțin dificil și asta era bine că nu se puneau prea multe întrebări de ce trebuie să facă. Asta trebuie să faci și gata. Pentru că erau reguli destul de stricte și cei care nu se conformau primeau și amenzi, din câte am înțeles. Da, am auzit că existau o predispoziție spre cât mai multe reguli și cât mai multe amenzi sau pedepse în sensul acesta. Oamenii erau disciplinați constant, adică nu aveai voie să întârzi undeva, dacă întârziai primeai amendă, nu aveai voie să absentezi de la o mormântare, de la o lucrare a vecinătății și existau niște amenzi, aveau o acoperire logică, de exemplu, dacă lipsea la o mormântare, amenda acoperea practic omul care îl plăteai să vină în locul tău sau ceva, deci avea un substrat logic în spate, nu era așa ceva la întâmplare făcut, dar era, cum am zis, cred că înainte în Saschis erau 9 vecinătăți ale sașilor, 2 ale românilor, cel puțin. Da. Erau mulți oameni de îndrumat și de condus. Erau bine că erau disciplinați și nu trebuia să o iei de la zero, dar totuși trebuia să-i notezi, trebuia să ai grijă să nu lipsească, trebuia să vină, era mult micromanagement de făcut și era și un fel de descentralizare, da? Nu trebuia să aibă biserica sau consiliul parohial grijă de totul și atribuțiile acelea lumești erau date mai departe către vecinătăți care aveau grijă să te îmbraci frumos duminica, să nu mergi ca ultimul... Să faci curățenie în fața porții. Da. Era și o chestie, cred că la un moment dat era și administrativă, deci acum vorbim de multe chestii care le făceau pentru biserică sau pentru ulița pe care trăiau, dar cred că înainte era și o chestie administrativă pentru comună. Era tot așa, cum avem acum un primar, dar micromanagementul ca să-i pui pe toți la punct, tot vecinătatea o prelua. Câte un mic primar câte un fotăr, așa, un mic primar pe fiecare stradă, cumva. Da, care avea autoritate și de asta ziceam, era o democrație rotativă pentru că toți ajungeau acolo. Da? Deci... La un moment dat vedeau cum e să fii la conducere. Și știai că la un moment dat trebuie să fac și eu chestia asta și atunci nu era un fel de gică contra, zicea, nu fac asta, că-ți venea ție rândul și atunci... Adică își luau foarte în serios îndatorirea asta. Acum nici nu mai avem nevoie ca și societate așa de mult de vecinătăți. Poate asta e și problema pentru care nu mai există vecinătăți, că nu mai avem nevoie. Avem asigurare medicală, avem o pensie, avem tot felul de servicii pentru care înainte exista vecinătatea. Da? Era un fel de asistență socială sau inclusiv reglementarea pentru zilieri, când îți culegeai strugurii. Prima oară aveau voie să-și angajeze zilierii văduvele și familiile defavorizate, să spun așa, după care veneau restul. Dacă era invers, deci dacă, de exemplu, familiile mai înstărite angajau zilierii, și dacă cazurile sociale rămâneau la urmă, probabil nimeni nu ar mai fi venit la cei care aveau mai multă nevoie. Da, nu ar mai fi venit nimeni la ultimii. Da. Și erau și un fel de... Se regla și piața, adică în sensul că costul zilierilor era discutat în vecinătate. Deci erau niște fel de socialism din acela extrem, dar gândit pentru binele societății, ca să-și permită oricine zilier sau diferite servicii. De chestia acestea nu mai e nevoie astăzi. Nu mai e nevoie să stabilim în vecinătate care sunt costurile anumitor lucrări sau așa. Pentru că nu mai stabilește altă piață, da. Da. Și, dar în schimb, cred că aducea foarte mult oameni împreună. Aveai niște lucruri de făcut în comunitate care nu erau pentru tine, că nu mergeai să repar gardul cimitirului, să zic, pentru tine. Că nu
nu te interesa practic acestea, da? Era o datorie care trebuia să faci și se punea foarte mult accent pe acest simț al datoriei, da, uite, trebuie să facem chestia asta. Dacă 90% nu o fac, cei 10% nu o să pot să facă. Deci toată lumea înțelegea că dacă nu muncește toată lumea, nu se întâmplă nimic și de aceea erau și pedepsiți cei care nu vreau să facă parte. Nu vrem să participăm, erau ok, nu vrei să participi, lasă că te pedepsim. Spunem noi cum poți participa. Plătești atunci, te ardem la buzunar. Și cum am zis, era extrem de mult micromanagement din acelea de să-ți împarți de la făcut curat pe uliță, cum te îmbraci, când te duci la recoltat, când faci muncile câmpului, adică în vecinătate, cum îl ajuți pe ăla, la nuntă. De exemplu, asta se mai păstrează, da? Merg cu pachetul acela de nuntă, cum îi spune. Se duce la nuntă, Da, așa se spune, când te duci cu coșul, cu zahăr, făină și ce mai are nevoie familia să gătească pentru nuntă. Bine, mai de mult la nunți se făceau lichiuri și cozonaci și cumva ajutorul pentru asta era, sau găina, că se tăiau găinile, se făcea supa de găină cu teiței, făcea parte din meniul de nuntă tradițional. În ziua de astăzi, chiar dacă nu se mai fac cozonaci și lichie la nuntă, dar oamenii, într-adevăr, continuă să ducă la nuntă, cum se zice. Da, și la copii, la noi născuți. În cazul nostru, am primit foarte multe. Vine să te vadă și atunci îți aduce ceva cum era înainte. Deci se păstrează anumite elemente din ce se făcea și înainte în vecinătăți. Apropo de ce spuneam mai înainte de spiritul de vecinătate, că mai mult spiritul ăsta se păstrează, sau cel puțin eu așa simt în Saschis. Cred că de asta și am reușit cu vecinătatea femeilor, uite, să imediat împlinim 10 ani de la înființare. Și chiar dacă nu suntem întotdeauna foarte multe la evenimente, dar suntem câteva care ne-am născut, am crescut aici, avem spiritul ăsta de vecinătate în noi și dacă e să se întâmple un eveniment, știm că trebuie să fim acolo și să punem mâna să ajutăm. Da, deci practic vă faceți datoria. Asta e așa. Adică, datoria față de comunitate. Da. E o chestie care e greu de explicat dacă n-ai trăit-o înainte. Să faci datoria față de comunitate. Limbă de lemn. Dacă fără să fii plătit, fără să... Da. Faci muncă benevolă. Dar e... Da, cum ai zis, e spiritul acela al comunității. Practic, tu dai ceva comunității. Comunitatea fără asta ar fi mult mai săracă, fără această muncă voluntară pe care o faceți. E și un exemplu, cum am spus la început, e ca la copiii mici. Când intrai în vecinătate, repetai ce făceau cei din jur. Stabilești și un exemplu, adică faci această muncă voluntară, așa cum au făcut-o cei dinaintea noastră, voastră, și pe urmă sper ca și în viitor să se continue această tradiție. Și tu și copiii tăi și nepoții. Dar fără exemplul acesta, nu cred că s-ar bloca la un moment dat, adică fără exemplul propriu. Adică, uite, asta, de ce o face? Adică care e motivația lui? Ce interes are să facă muncă voluntară? Care până la urmă, în ziua de astăzi, zice, de ce să-mi sacrific din timpul meu să fac așa ceva? Și lumea nu mai vede tabloul de ansamblu, să zică, da, uite, cu voluntariatul acesta, în primul rând facem ceva bun pentru comunitate, dar stabilim și un exemplu pentru generațiile viitoare și într-un fel onorăm și înaintașii. Se întâmplă atât de multe lucruri deodată, avem atât de mare acces la informații, am devenit atât de individualiști încât cu greu ne dăm seama ce facem cu această vecinătate, ce rost are toată munca asta. Adică acum suntem obișnuiți să primim ceva, adică am făcut ceva, primim automat și răsplata pentru acel loc. Și acum e foarte greu să zici, ok, nu o să primești răsplata, nu știu, la sfârșitul lunii sau la sfârșitul anului, ci, nu știu, peste câteva zeci de ani. Câteva zeci de ani sau poate răsplata ta va fi în ceruri, cum se spune. Da, dar cred că e ca și când plantezi un pom, da? Poate nu o să te dai tu pe hinte, dar poate nepoții o să fie mulțumiți că ai plantat pomul acela și are umbră. Și... Cum se zice în ziua de astăzi, să gândești sustenabil. Sau... Da. Și pentru viitor. Din câte am citit la Saschis, erau și niște tradiții legate de vecinătate, de exemplu Forsugu, cred că se numește, ceremonia de mutare a lăzii de vecinătate de la un vecin la altul. Dacă știi să ne spui puțin despre obiceiul acesta. Eu n-am mai prins chestiile acelea, știu doar din
din povești cum era și știu că era o activitate foarte amuzantă în care era ca un fel de bal mascat în care era... Are legătură și cu tradiția carnavalului. Da, era un carnaval și se mascau în mireasă, adică potterul, nu mai știu exact cum era, mire și mireasă, erau toți bărbați. Acolo era o chestie foarte amuzantă, de aceea zic că nu avea doar vecinătatea, nu avea doar rolul acesta de a impune reguli și de a le supraveghea, ci avea o foarte mare latură, era și pe partea de distracție și de să te simți bine. Păi așa puteai să-i ții pe membrii cât mai mult împreună și mai uniți. Da, și înainte nu aveai televizor, adică aveau fanfară, nu aveau radio sau ceva, adică după aceea cred că după anii 60 au apărut radiourile și așa, dar până atunci nu avea nimic, adică singura distracție era când se întâlneau oamenii, veneau împreună și cântau și se simțeau bine, nu puteai să consumi divertisment, trebuia să-l produci tu la tine în sat. Și cred că foarte multe ceremonii din acestea erau, bine, aveai chestii în care trebuia să fii serios, dar și chestii în care nu puteai să nu fii serios. Și atunci ce e foarte interesant e că indiferent de statutul social sau de rolul care aveai în comunitate, erai egal cu celălalt. Deci vecinii erau egali între ei și dacă erai un om bine văzut, nu-ți făceai griji că te mascai acum, nu știu, adică te puneai într-o ipostază comică și râdea tot satul de tine, adică era acceptat. Deci, uite, ăsta în ziua se face aia de râs. era acceptat orice, adică nu se face de râs în sensul că râdem de el, ci poate să-și dea un pic în petic și arată că și el e un om ca și toți ceilalți și nu e o diferență între noi oameni. Trebuia să și trăiești, nu puteai doar să vorbești despre el. Deci ăsta era un exemplu destul de clar. Da, ce ne-am face fără râs, dacă n-am reușit să ne și distrăm. Erau, și bineînțeles, avea loc acest transfer de autoritate, se spune așa, care era tot așa, nu era nimic ieșit din comun, pentru că aveai un foter tânăr, care devenea foterul bătrân. Foterul bătrân îi ducea celui preda lada de vecinătate celui tânăr. Predea și erau tot felul de formulări și practic dădeai mai departe. Deci nu era nimic surprinzător. Știai cine o să fie, știai cine e foterul bătrân, știai cine e la tânăr, știai cine o să fie următorul tânăr. Deci nu era o chestie... Dar ceremonialul în sine era probabil un moment deosebit pentru vecinătate. Fiind la nivel de vecinătate, mai țin minte că înainte toate evenimentele acestea mai importante ale vecinătății se făceau acasă la oameni, deci la foter. Băgai toți bărbații sau toate femeile în casa foterului și acolo discutai și serveai ceva de mâncare și beai un pic și acolo se luau toate hotărârile. Zic că intrai în casă la om practic și acolo se desfășura totul. Și în fiecare uliță, prin rotație, ajungeai aproape în fiecare casă și oricum trebuia să te știi unul cu celălalt, pentru că la un moment dat avea și funcția asta de ajutor social, să zic așa, dacă unul se îmbolnăvea, vecinii mergeau și aveau grijă de animale un pic. În permanență, porțile erau oarecum deschise unui altuia. Pe când acum sunt destul de închise, nu mai intră nimeni la vecin să vadă ce face și așa. Oricum sunt un pic intimidante porțile noastre, cum sunt așa mari, de nu te poți uita peste gard la vecinul. Da. Deci, dacă mai sunt și încuiate, cu atât mai puțin primitoare, să zic, ar părea. Da, dar asta e ca și în spatele acelei fațade sobre, când intri după aceea, e total altă lume. Dar, da. Cred că erau tot timpul două ipostaze. Ipostaza aceea la vedere, unde toți erau sobre și așa mai departe, și după aceea spiritul adevărat în care toată lumea glumea cu toată lumea. Se dezlănțuiau. Da, era. Cred că era destul de plăcut așa să trăiești în acea comunitate, ca în vecinătate. Toată lumea sunt vecini, tu poți să o dai în petic de câteva ori pe an și trebuie să fii sobru în unele ipostaze, deci totul era destul de bine reglementat. Era rânduială, cred că vecinătatea și despre rânduială. Da, de rânduială și disciplină. Și aveai momente, ca și la școală, ai momente în care mergi la școală și ții orele și faci tot așa și după aceea ai pauzele în care poți să te alergi cu colegii. Și da, faină comparație. În ziua de astăzi, voi mai sunteți o singură vecinătate, sașii din Saschis, nu? Câți sunteți în comunitatea sașilor acum?
din evidențele voastre? Ca și comunitate religioasă cu toți membrii, chiar am numărat anul trecut, suntem aproximativ 100 de persoane, ceea ce e destul de mare, pentru că și Sighișoara sau așa, de exemplu, sunt pe la sub 300. Suntem destul de bine. Dar sunt mulți membri care nu participă tot timpul la viața religioasă, să zic așa. Sunt membri care au dubla apartenență, deci cei din Germania au diaspora, de exemplu, poate să-și ia, pot să devină membri la noi în biserică, la 2 parohii, practic. Și în principiu am rămas constant în aproximativ 100 de membri. Toți suntem 99, 98, 100. În ultimii ani avem o natalitate aproape la fel de mare ca și rata de decese. Deci suntem tot timpul pe acolo. Echilibrată. Da, 2-3 persoane. Asta e și motivul pentru care Saschizul încă are preot al parohiei și e o parohie de sine stătătoare. În județul Mureș, în districtul Sighișoara, care se întinde din aproximativ județul Mureș până sus în Bucovina, suntem, cred că, ultima comunitate rurală de sine stătătoare a bisericii noastre. Și are de-a face cu o structură, deci trebuie să ai anumite funcții onorifice care sunt acoperite de membrii comunității și noi ne-am străduit ca acele funcții să fie acoperite. Și atunci, bineînțeles că poți să iei decizii de sine stătătoare și proiectezi cumva un viitor. Adică... Poate și pentru faptul că sunteți o mână de tineri aici mai implicați în parohie. Uite că ați reușit să implementați inclusiv proiecte cu fonduri europene, ceea ce nu-i puțin lucru, mai ales la birocrația care e caracteristică acestor proiecte. Turnul cu ceas este un exemplu foarte bun de restaurare a unui monument istoric, proiect derulat de Parohia Evanghelică CA din Saschiz. Da. Se întâmplă foarte multe lucruri, deci în ultimii 20 de ani cred că am trăit să văd mai multe împliniri legate de biserică decât cred că au văzut, nu știu, zeci de generații înaintea noastră. Da, a fost în 2002 Ministerul Culturii din România a finanțat restaurarea bisericii, fiind monument UNESCO, au zis că, uiteți, finanțăm restaurarea bisericii, au vrut să finanțeze și turnul, dar nu s-a mai putut și 9 ani mai târziu au finalizat biserica. După care am intrat în 2002, încă nu eram în Uniunea Europeană, în 2011 când s-a finalizat biserica, eram și în NATO și în Uniunea Europeană și deja se puteau accesa fonduri europene. Și episcopia noastră din Sibiu a accesat și a reparat numeroase biserici, cum ar fi cea din Cloașter și mai multe din jur. Da. După care, în stilul caracteristic, s-au schimbat regulile și au zis că o entitate, ca de exemplu episcopia, nu mai poate fi beneficiarul finanțărilor pentru alte parohii mai mici. Pentru parohiile aflate în subordine ei. Și atunci, nevoiți de circumstanțe, au zis nu vă putem, adică nu erau peste 10, 15, cred că 16 parohii și au zis cine se descurcă bine, cine nu, vedeți voi. Și atunci, împreună cu alte parohii, s-a obținut finanțarea europeană și s-a și dus la capăt toată finanțarea, adică tot proiectul. Am prins și acel salt adică de taxe din 2019, birocrație. 2019-2020, da. Da, a fost. Dar știu că schela s-a pus în 2018 în toamnă și cred că în 2020 era gata tot. După aceea am avut o altă mare realizare, deci biserica e restaurată, turnul s-a restaurat cu fonduri europene, după care a venit pandemia și copiii mai ales erau prinși acasă și Bruno Roth, care este organistul nostru, a zis, nu vreți să facem un pic de muzică? Uite, mai învățați și voi să cântați și așa, și aveam o grămadă de copii care se săturaseră să stea acasă, copii de grădiniță, școlari, preșcolari. Și de ce nu? Deci toată lumea vrea să plece de acasă. Da, și ce idee bună. Am făcut câteva repetiții
Și Bruno a trimis un filmuleț cu cum cântă copiii la Sibiu, la directorul muzical al bisericii noastre, la Jürg Leutert, și a zis, uite, așa arată viitorul, că facem probe, avem un mic cor de copii aici. Și, ok, s-a întâmplat odată, s-a întâmplat de 2 ori, de 3 ori, la care a venit un feedback din Sibiu și a zis, măi, știți ceva, dacă voi investiți în viitor, atunci o să investim și noi în orga voastră. Și printr-un concurs de circumstanțe, să zic așa, partenerul nostru din Germania, domnul Thomas Ring, a depus o cerere la statul german, departament de la ei, pentru finanțarea reparației orgii. Și așa am ajuns în cele din urmă să se restaureze și toamna orga. aceasta să inaugurați orga restaurată. Da, a fost și acolo, a fost o grămadă de probleme, a venit după pandemie, prețul a sărit încă o dată, complet surprinzător pentru noi, au fost o grămadă de oameni din Germania, din Austria, chiar și de aici, din Transilvania, care au sponsorizat această creștere de costuri. Deci au zis, dacă voi o faceți și aveți comunitatea asta vie, vă dăm banii aceștia, fără probleme. Deci am fost, cum să zic așa, Da. ești surprins De dărnicia oamenilor da. și de suportul lor și mi se pare extraordinar cum totul a pornit de la o înregistrare cu copii care, da, era o dovadă că este o comunitate vie și care își doreau să aibă parte de educație muzicală. În felul ăsta să fie cumva implicați în viața comunității săsești. Deci nu mai este neapărat o comunitate doar săsească, noi avem un grup de WhatsApp și acolo scriem cine vrea să vină sau dacă este interes, nu mai este doar săsească, avem pe... Sunt și avem copii români care merg la da. secția germană. Și trebuie văzute totdeauna beneficiile, deci mai vorbești un pic de germană, 40 de minute odată la 2-3 săptămâni, cânti un pic, ai un pic de cunoștințe muzicală, ții un pic de ritm, deci pentru copii care nu fac diferențe foarte mari de confesiune și de etnie și chestii astea care sunt indiferente și nici nu ar trebui să conteze, sunt niște lucruri foarte binevenite. Și atunci, da, nu e nicio problemă. Bruno este foarte e foarte deschis tot timpul și ajută pe toată lumea și chiar ne bucurăm că el, venind din Sighișoara, face acest lucru pentru noi, pentru că îl face în mod voluntar și cu și drag. acolo, Rudi, unde petreceau? Că venim vorba de muzică și că Saschizul avea fanfare. Nu exista, cred că, nicio petrecere fără fanfară pe vremuri. Unde petreceau saschizenii? Care erau locurile unde mergeau? La iarbă verde sau? În Brazi. Deci acolo era locul de dans săptămânal, să zic așa. În Brazi era un ring, erau și niște brazi plantați în formă de cerc și acolo era suprafața de dans și acolo urca toată lumea. Tu te referi la terenul mic de fotbal, cum îi spunem, de jur împrejur. Este un deal care putea fi foarte bine un fel de tribună. Exact. Și acolo cu niște reguli cât de cât cânta fanfara și tineretul se distra. Erau luați la dans pe rând acolo. Pe rând să nu rămână nimeni nedansat. Da, probabil. Deci acolo încă mama mea a prins acele tradiții în care putea să meargă fanfara, să o audă toată lumea și era un fel de divertismentul de duminică. Și se auzea muzica peste tot satul. Țin minte când a fost întâlnirea sașilor din Saschiza cu nu știu câți ani, tot acolo sus s-au întâlnit, cânta fanfara și se auzea efectiv peste tot satul muzică. Da, impresionant. Erau și alte chestii un pic mai amuzante. Fanfara mergea peste tot, era un fel de telefon mobil cu muzică. Și la înmormântări, da. Da, era peste tot și știau că mergeau, cred că, nu știu, în timpul Crăciunului sau undeva mergeau cu fanfara și portul nostru popular are niște cizme fără niciun fel de crampoane sau nimic. Era un pic mai înghețat solul și vedeai că... Așa pe muzică, câte o căsătură. Cânta fanfara și deodată de sunete. Că dispare câte unul, mai cădea câte unul. Da, fiind și muzicanții erau cinstiți la absolut unde mergeau, erau bine cinstiți ca să cânte și probabil nu erau nici în cea mai trează ipostaza lor și atunci când mergeau în satul să cânte, zicea
Miș Herman, că el a fost la trompetă, ziceam, și pe instrumentele muzicale se pune acel suport de portativ. Da, și era greu, că trebuia practic să cânti după note, adică să și ai grijă de instrument, să și mergi. Și să și la picioare. Și câteodată nu funcționa toate trei. Era mai greu să se coordoneze. Da, erau zis, da, uite, cum se numește, îndoitura asta de pe instrumente din iarna aia. Mai știi acolo la amintire pod când era cam alunecos. Și, da. Era, cum să zic, eu am prins așa către ultimele Richtauguri. Deci, ca și distracție, n-am mai prins, eu având 4 ani în 90, cred că s-au mai ținut, nu știu, vreo 2-3 ani s-au mai ținut toată această tradiție până au plecat mai toți, după care toate vecinătățile s-au contopit într-o singură vecinătate care a renunțat la multe dintre obligații pentru că nu mai avea oameni. Când s-a micșorat numărul de membri, au rămas la chestiile esențiale, deci ce era cu cea mai mare valoare. Deci cea mai mare valoare avea, bineînțeles, biserica și cimitirul și casa parohială. Și pe asta s-au concentrat. Deci să fie cosit de 2 ori pe an, să arate bine cimitirul, să arate bine biserica, la casa parohială, să fie totul în regulă. Și practic au redus cât au putut din atribuții. Pentru că din 1000 de membri, aproximativ înainte de 90, au ajuns că la 180-200 după 90 sau așa. 2-3 ani, da. Așa au fost în majoritate, erau oameni mai în vârstă, deci nu foarte în vârstă, dar pe la 60 de ani, care au zis, plecăm noi, 60 de ani, ce facem acolo? Adică suntem pensionari. Eu am prins în 2000 și ceva, normal, în vecinătate intrai numai dacă erai căsătorit și toate cele, dar după aceea erau ca niște întâlniri mari, participau toți sașii, bine, femeile într-o parte, bărbații în cealaltă. Ca să se știe clar care e rânduiala. Dar mergea și cu copiii, pentru că nu mai aveai unde să-i ții. Și atunci eram practic destul de mulți și totdeauna se dădea o masă și era Richtagul acela, un fel de dare de seamă. Și ziua de judecată. Da, și de împăcare și practic acela a devenit atunci all in one, totul a devenit una. Era dare de seamă, era un fel de distracție, mai venea toată lumea împreună și asta se făcea o dată pe an. Și eu am prins chiar ultimele momente cu cei mai în vârstă, care erau activi din anii 80 până prin 2000. Vedeai încă spiritul acela, cum se numește, să dai un pic în petic, deci puteai să bei un pic mai mult, dansai cu toată lumea, erai vesel, deci nu trebuia să fii serios și toate cele. Dar atribuțiile erau împărțite și acolo, da. Trebuia să facă de mâncare, femeile erau la spălat, alea, la de vase și zic. Da, partea mai gospodărească, să zic, a petrecerii. Dar încă se simțea acel spirit de să faci ceva pentru comunitate și să te simți bine. Deci comunitatea nu era o chestie în asta abstractă. Comunitatea erau toți membri și toți se știau între ei. Deci să faci comunitatea să se simtă bine, te simțeai tu de fapt bine, că făceai parte din comunitate, exact. Și toată lumea nu era o chestie în asta foarte abstractă. Asta se teoretizează destul de mult despre comunitate, încercăm să găsim definiții. Problema acum suntem atât de diferiți, de nu mai avem un numitor comun, să zic, să ne întâlnim pentru o chestie de bază, cum ar veni. Și atunci și vecinătățile au devenit mai mult adică ne ajutăm între noi în cazul înmormântării, deci acolo e numitorul comun. Cam așa se întâmplă și la vecinătățile de români, da. Da, așa de jos a ajuns numitorul, zic, nu ne întâlnim pentru altceva, ne întâlnim pentru partea asta de... Ajutăm când e la greu, dar am uitat să ne ajutăm și la bine, să zic. Sau să te simți bine. Da. Să te simți bine. Acum, că, asta era interesant. Indiferent adică te puteai simți bine cu toți membrii, toată comunitatea putea simți bine. Rudi, eu vreau să mai spun despre tine și că ești unul din acei ghizi pe care oricine ar vrea să îi întâlnească la biserică atunci când merge să viziteze biserica. Tu îți începi ghidajul din podul bisericii. De ce? Înainte, bisericile săsești acum 20 de ani nu erau foarte vizitate, adică erau câteva biserici
vizitabile, după care acum sunt foarte multe, majoritatea se pot vizita. Dar toată lumea citește despre chestia asta cu bisericile fortificate, dar nu vede etajul fortificat. Și foarte multă lume vede doar partea de jos de biserică și nu vede și partea de fortificație. Și atunci, de obicei, și pentru că e mult mai greu să începi un ghidaj în biserică, după care să urci în pod, eu îi rog pe oameni să urce direct în pod și după aceea să coborâm în biserică, ca să vadă cum arăta acel etaj fortificat. E și o panoramă foarte, foarte frumoasă a satului și se vede și cât de încăpător e acel pod. Și le și spun cum presupun eu că s-a construit totul. Asta am remarcat, că le ofer practic o experiență de vizitare. Vorbești și despre fortificație și despre meșteșuguri și despre cât de sudate erau meșteșugurile cu partea de cunoaștere a naturii de către localnici. Trebuie să condensezi în câteva minute, de obicei nu are nimeni, nici eu n-am expertiza să vorbesc acolo 10 de minute despre ceva și nici cei care participă la un tur din acesta nu prea mai au răbdare să stea și să mă asculte foarte mult și atunci iau chestiile mai deosebite și le expun. Când a ars catedrala Notre-Dame din Paris, când vezi câtă muncă, câți stejari au fost implicați acolo, atunci câteodată le fac și paralela aceasta, zic, uitați-vă la perioada aceasta de timp, din 1500 aproximativ în Transilvania, în satele săsești, câte biserici s-au construit deodată. Acum, cum ziceam, avem atât de multe informații și se întâmplă atât de multe lucruri deodată, încât ne e greu să ne dăm seama că o construcție a unei biserici sau unui pod dura generații întregi. Că începeam eu și continuau copiii și nepoții și duceau la capăt totul. Și luăm totul atât de ușor, adică toată munca, nu exista utilaje sau așa, trebuia să faci totul muncă fizică cu animale. Pe lângă acest fapt, în Evul Mediu trebuia să-ți cultivi singur mâncarea, deci e foarte complexă problematica. Pe lângă partea de supraviețuire mai construiai și câte o biserică sau o cetate sau... Da, și bine, o făceai tot pentru comunitate, pentru că dacă veneau năvălitorii, mureai, adică beneficiile... Aveai nevoie de un loc unde să te ascunzi, da, absolut. Ținea tot de instinctul de supraviețuire. Da, și e foarte interesant cum bisericile fortificate, practic, ofereau localnicilor un adăpost, adică în acea perioadă. Zic, te retragi în biserică, în Evul Mediu, da, relația cu Dumnezeu cred că era mult mai strânsă decât acum, pentru că nu existau nici cunoștințele din ziua de astăzi, deci îți începea viața la biserică și se termina la biserică și atunci aveau și acest rol de fortificație unde îți și apărau activ viața, adică te apărai în spatele unor ziduri, te apărai de arcuri sau de gloanțe sau de ceva, deci e foarte, apropiată trăirea aceasta de biserică, deci te apăra și fizic, nu doar spiritual. Și asta încerc să le explic oamenilor, că înainte oamenii trăiau un pic altfel decât acum. Mie mi-a plăcut foarte mult când am fost la un ghidaj făcut de tine, cum ai explicat partea cu lemnul, cum era adus din pădure, în ce perioade ale anului era adus, în ce perioade era folosit pentru fortificații la care se lucrau. E foarte interesant cum, fiind constrânși de partea tehnică, găseau tot felul de soluții. De exemplu, iarna, lemnul e mult mai ușor și iarna, înainte când erau ierni aici cu zăpadă, puteai să tragi lemnul pe zăpadă, buștenii, puteai să-i tragi din pădure. Pe când dacă era în timpul verii, erau și mult mai grei și ar fi trebuit să-i tragi pe noroi, pe străzi. Toate chestiile astea aveau o logică și niște cunoștințe care le aveau oamenii acolo, nu erau nevoiți să le aibă, pentru că altfel nu ar fi reușit să facă acele lucruri. Că oamenii știau așa cumva sistemic ce se poate valorifica, în ce perioadă anului și foloseau la maxim toate resursele din mediul înconjurător pentru ce aveau ei nevoie. Da, pentru că ei aveau doar forța lor fizică. Deci aveai forța fizică și aveai animale. Adică animale de tracțiune și forța ta fizică. Deci tu trebuia să le folosești cu cap aceste două lucruri.
timpul tău ca și om, deci când aveai timp să faci ceva, să meșteșugărești ceva sau să cultivi mâncare sau să ai grijă de tine sau să te încălzești și n-avea nicio logică în timpul verii, când îți cultivai mâncarea, să te duci în pădure să iei lemne. Deci, sunt foarte multe lucruri foarte logice, deci noi nu mai suntem constrânși de aceste lucruri. Noi avem utilaje. Un pic cam de-a gata totul. Da, avem utilaje care ne fac tot felul de lucruri, foarte multă muncă mecanizată și nu mai suntem constrânși de acele lucruri, dar încerc să le explic oamenilor cât de grea era totuși viața și trebuia să iei niște decizii, trebuia să-ți rânduiești viața în așa fel încât să poți să faci ceva. Deci dacă făceai lucrurile fără cap, oricum așteptarea de viață era foarte scurtă, speranța de viață era foarte scurtă. Atunci, dacă mai și făceai ceva greșit, se scurta și mai mult. și atunci nu exista nicio plasă de siguranță. Adică dacă nu-ți cultivai mâncarea, nu puteai să mergi la supermarket să ți-o cumperi. Deci trebuia să era pe viață și legat, pe moarte acolo. Exact. Nu era legat de pământ în toate felurile. Rudi, când ați avut lucrările la turnul cu ceas, ați ajuns și la capsula de acolo din vârf? Da. Sunt curioasă că e un fel de capsula timpului. Ce se găsește în ea? Deci e o scriere din 1832. De când a fost refăcut acoperișul după un incendiu. Deci în 1798 sau 1800 toată comuna a ars. Mai puțin Feșergosul, cred. Deci o uliță. A ars cu totul. Și în timp de o generație, 30 de ani, saschizenii și-au renovat casele proprii. Și la un moment dat și-au dat seama că turnul e în paragină. Și au zis, ce facem? Uite, turnul e în paragină, haide să reparăm și pe ăla. Și atunci comunitatea bineînțeles, a închiriat, cred că, niște meșteri și a contribuit financiar și au ridicat turnul, refăcut turnul, da, era probabil o ruină și când au terminat totul, în acea bulă de sus, au introdus un text. Da. Și acel text, acolo sunt enumerați toți locuitorii din Saskiz și pe lângă erau niște bani înăuntru și și ulițele din... Denumirile ulițelor. Da, denumirile ulițelor și ce e interesant e că Britlaua nu apare, dar apare altă uliță, ceva care are de face cu cetatea și credem că acolo la Cloister, cum se zice, de la Feșergos spre Iupăgos mai era o stradă care, poate din cauza unor alunecări de teren sau cauze naturale, a dispărut. Și asta e foarte interesant. Cum relativ recent, în 1832, zici că nu e așa de mult timp. Secolul XIX, da. Da, dar totuși nu există nicio informație legată de acea uliță care a dispărut sau când s-a construit ulița cea nouă. Și zicem că da, dar uite că nu e așa de departe. Și uite că și dacă s-a întâmplat acum, 200 și ceva de ani, uite că totuși nu știm nimic nu avem nicio informație despre acele evenimente. Da, dacă nu sunt mărturii în arhivele parohiei. Da. Și e un document care va fi expus și acesta. Problema e că în anii 90 se pare că cineva a tras cu pușca în sfera aceea de pe biserică și e un cilindru foarte mic din lemn, era? Un cilindru mic din lemn și un glonț a rămas în document și a deteriorat foarte mult, că era făcut sul și practic s-a oprit în acel sul glonțul și a deteriorat foarte mult din text. Dar, da, asta s-a întâmplat tot așa în anii 90, cred că a fost un concurs de tir. Sunt 3 găuri în acea bilă. Un glonț a trecut prin ea și un glonț a rămas în acest document. E foarte, foarte interesant ce s-a întâmplat. Dar sperăm că anul acesta să afișăm acest text și cred că e destul de interesant să vadă lumea ce... Și ați introdus și voi ceva în capsulă atunci când... Da. Ceva din timpul nostru. Da. E ca înainte, cu toți locuitorii actuali și constructorii și noi
Erau niște bani, atunci Da. se puneau niște bani, erau enumerați constructorii care au lucrat, toți locuitorii din comună, deci capsula timpului și prin ce greutăți au trecut și cum s-a ajuns acolo și toate chestiile astea. Eu cred că e destul de interesant. Bine, acum există toată media și informațiile circulă foarte, foarte ușor, dar în 1832... Cine știe cum o să fie peste 2-3 generații când o să se refacă poate iarăși turnul și cineva din urmașii voștri o să vadă cum arată, cum s-a ajuns la renovarea turnului. Pentru că ducem o perioadă foarte îmbelșugată, aș putea să spun acum. Nu știu dacă mai fost timpuri în care chiar să aibă oamenii acces la de toate. Nu. Comparativ cu ce a fost înainte, cred că e luată strict ca putere financiară și tehnică. Suntem mai presus de toate timpurile. Toate generațiile de până acum. Vorbeam mai înainte despre cetate. Să-ți ridic așa un pic mingea la fileu. Avem o cetate restaurată. Ce se va întâmpla cu ea? Da. Sau putem să facem ceva foarte bun, sau putem să facem ceva care nu e așa bun ea. La ce te referi? În sensul de cum o să o folosim în viitor, mă refer ca și comunitate, da. Și ce o să facem în ea. Adică acum sunt doar niște ziduri și locul acela trebuie umplut de viață. Adică să fie o cetate vie. Să fie o cetate vie, că ești o localitate muzeu, să zic așa. Adică ești o exponată vie într-un muzeu care umbli pe... uite un saschizian, să-i facem o poză sau... Cetatea aparține localnicilor, numai că trebuie gândit foarte bine dacă o valorificăm doar financiar, să zicem, deci facem doar niște lucruri financiare sau e un pic mai mult decât atât. Principala problemă e identificarea localnicilor cu cetatea. Cum te identifici ca și localnic cu cetatea? Ce faci în acest sens? Nu știu cât de mult știu oamenii din sat despre cetate, cum a fost construită, cât de greu a fost construită pe vremuri, că au contribuit locuitori din 7 sate. Au fost, înainte, cetatea e mai veche decât bisericile fortificate și 7 comunități au ajutat la ridicarea ei sau coadministrau sau aveau drepturi în cetate. Asta e o variantă. Bineînțeles, 2 dintre localități nu mai există, Valdea, 2 localități între Saschi și Cloașter care s-au desfințat, dar dacă ne gândim că și Archita sau Criț sau Daia aparținea, adică cetatea servea și oamenilor de acolo, ne putem imagina cât de greu ajungeai până la cetate. Deci trebuiau 4 ore pe jos, faci o drumeție de 4 ore să te poți refugia într-o cetate. Și totuși a fost o fortificație în care probabil oamenii se retrăgeau de nevoie. Să nu-și piardă viața, trebuiau să se refugieze, să se adăpostească acolo. Și acum, acum este o clădire medievală care are 6 turnuri și eu îmi doresc foarte mult ca să devină o cetate vie în sensul că să fie și folosită, adică comunitatea, și aici mă refer în principal și la tineret, adică școala și bisericile, dacă vor, tot felul de ONG-uri să coadministreze cumva toată cetatea. Mi-am dorit foarte mult să avem o parte de distracție, da? Deci să mergi acolo, să poți să faci elevii să poți să meargă, de exemplu, să stea peste noapte în corturi, ceva. Dau un exemplu acum, sau să ai un turn în care poți să faci observații astronomice sau tot felul de chestii, să înveți chestii legate de faună și floră, un pic de istorie, bineînțeles, un pic de meșteșuguri, deci să nu fie gândită neapărat ca și chestie istorică, în sensul ceva că la să facem care reenactment. te duci, vizitezi, ai plecat și ți-ai făcut o poză și gata, am fost la cetatea Saschiz. Da, să rămâi cu cât mai multe. Un loc în care să ofere experiențe și eu cred că implicarea comunității locale este foarte valoroasă, dar cred că încă mai e de discutat și de stabilit cum ne organizăm munca astfel încât cetatea să fie vie pentru când va fi deschisă publicului. Da, e foarte mult de lucru acolo și avem din păcate și exemple negative din jur, care nu vizitezi niște pietre până la urmă, care nu au nicio istorie în spate, nu rămâi cu nimic și eu
personal, cred că e foarte bine să înveți ceva. Dacă te duci undeva să rămâi cu ceva, nu neapărat cu poze frumoase, pentru că astea le poți face probabil în locuri mult mai frumoase, să zic așa, dar să înțelegi cât de grea a fost viața înainte și cât de binecuvântat suntem acum, cât de ușor ne e totul. Putem urca cu mașina în 2 minute sau putem urca pe jos în 20 de minute. Deci să vadă diferența între confortul zilei de astăzi și dificultățile din trecut și cât de mult au lucrat înaintașii noștri ca să ajungă la nivelul nostru. Deci dacă noi ne bazăm tot pe chestii descoperite de cei dinaintea noastră, am făcut tot câte un pas mic până la noi, unde noi avem aproape totul. Avem energie electrică, avem mașini, avem absolut totul. Și oamenii să vadă un pic și în cetate, să vadă un pic cât de greu s-a ajuns la acest câte pentru mii de ani. așa poate reușești să respecte mai bine, de fapt, obiectivele de patrimoniu în general. Că e vorba de cetatea din Saskis sau că de o biserică fortificată. Dacă afli istoria locului, greutățile prin care au trecut oamenii la un moment dat să construiască fortificațiile astea, probabil ajungi să le respecti mai ușor. Să fie o chestie interactivă în care trebuie să pui mâna, de exemplu, poți să iei o piatră, să o duci dintr-un colț în celălalt al cetății și deja Da. Cred că obosești destul. Ia adu asta, pune acolo și facea hai cu găleata, cu mortar. Da. Eu cred că cetatea are o istorie în spate care e bine să fie știută, dar ar trebui să aibă un scop educativ, în sensul că, uite, asta putem face din ea și e și o destinație relativ exotică, nu toată lumea are o cetate în sat, adică avem o cetate în sat, hai să o folosim adecvat. Ne apropiem așa încet de final. Îți mulțumesc că ai venit astăzi să stăm așa la o poveste și că am aflat atât de multe lucruri despre Saskis. Cu siguranță mai sunt multe de discutat, dar poate într-un episod viitor. Eu acum la sfârșit aș vrea să te rog să te gândești la o frază pe care tu ai spune-o despre Saskis, o frază care să devină așa un fel de refren în povestea Saskisului, să zic. Oh. Așa ce-ți vine în minte. Da, mulțumesc pentru invitație, în primul rând. A fost ceva nou, n-a fost niciodată la o înregistrare sau la un podcast, cum îi spune astăzi. Nou și pentru noi, să știi. Și, nu mai știu exact fraza, dar e un fel de să-ți faci să ți se îndeplinească visele. E de la pivnița bunicii când au renovat casa și e acolo un fel de... Au găsit o inscripție. Da, e inscripția lor și să-ți realizezi visele. Deci, și eu cred că asta e... Pentru mine, cel puțin, asta ar fi o frază foarte interesantă și care m-ar și descrie, pentru că poți să visezi la ceva și după aceea poți să pui mâna să realizezi acel vis. Deci aici în Saskis poți să îți realizezi visele. Încă poți. Mulțumesc mult, Rudi. Mulțumesc. Pe curând. Vă mulțumim că ascultați poveștile noastre din vecinătate. Pe data viitoare!